Vi s-a întâmplat să reamenajați un acvariu, dar în noul scape să nu mai aveți nevoie de anumite specii de plante? Da, mi s-a întâmplat și mie. Întrebarea era tot timpul ce fac cu plantele de care nu am nevoie. Vă salut! În episodul de azi am să vă prezint o soluție simplă și ieftină să vă depozitați plantele pe o perioadă lungă, ba chiar să le înmulțiți pentru viitoarele acvarii sau pentru vânzare. Secretul se află în aceste cutii din plastic pe care le găsiți la orice retailer de casă și grădină, însă trebuie avut grijă să aibă un capac care să izoleze relativ bine. Mie îmi place ca în aceste containere din plastic să adaug un substrat general pentru flori și plante, iar apoi să ud substratul astfel încât să devină mai închis la culoare peste tot. Pe măsură ce scot plantele din acvariu, am să le așez pe substrat sau am să le plantez în substrat în funcție de specia plantei. Dacă nu știi care plantă trebuie așezată și care plantă trebuie plantată în substrat, atunci poate vrei să apeși butonul de subscribe pentru a prinde și următoarele episoade când o să prezint anumite plante de acvariu. Am să așez plantele destul de aproape unele de altele. Dacă pot să scot împreună cu plantele pietre sau crengi de care s-au atașat și încap în cutie, am să le transfer împreună cu acestea. Plantele de acvariu de obicei sunt specii de plante care au o formă submersă, adică o formă pe care o dezvoltă sub apă, și o formă emersă, formă pe care o dezvoltă în atmosferă pe uscat. Plantele transpuse în cutii își vor forma rădăcini noi și în timp vor evolua către forma emersă, se vor adapta la stadiul pe uscat. Această formă emersă este preferată pentru că nu se vor forma alge pe frunze, nu avem nevoie de fertilizare specială, nu avem nevoie de dioxid de carbon, practic nu trebuie să facem prea multe pentru aceste plante. Întrucât am zis înainte pe uscat, avem nevoie să facem o clarificare aici. Aceste plante vor trăi scoase din apă, dar vor avea nevoie de umiditate ridicată și din acest motiv avem nevoie de cutii cu capac care etanșează destul de bine. Fără capac, plantele se vor usca în timp și nu se vor putea dezvolta către stadiul emers. Unele specii de plante rezistă mai bine la această tranziție decât altele, deci să nu fim supărați dacă am pierdut câteva specii de plante la prima încercare.
Așa că dacă ne-am umplut cutiuțele cu plante, să le punem capacele, să așezăm cutiile undeva aproape de lumină, ocazional să le udăm cu un pulverizator cu apă din acvariu sau cu apă de la robinet și să ne bucurăm de noua grădină a noastră până la următorul acvariu. Pot să pun și spanac în cutie, așa-i? Până la cu pământ poți. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să lași un comentariu, să dai un like, să te înscrii la canal dacă încă nu ai făcut-o și până data viitoare nu uitați, mâncați spanac, e sănătos și țineți-vă mânecile ude!